ziua, sunt Ioana Matei și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 2 octombrie 2012, aici la UFX Markets. Bursa de valori din Statele Unite a închis ziua de tranzacționare în verde, după ce ISM Manufacturing PMI a înregistrat valori mai bune decât estimările. Bursele de valori continuă momentumul bearish, început acum 2 săptămâni. S&P a crescut cu 0,49%, Dow Jones cu 0,77%, iar Nasdaq cu 0,21%. S&P 500 ar putea ajunge la 1400 dacă străpunge nivelul de suport de 1420, iar Nasdaq este posibil să scadă înspre 2750. Dolarul american s-a tranzacționat mixt la nivel internațional după ce producția din Statele Unite a înregistrat creșteri, ceea ce a dus la o scădere a cererilor de garanții de stat. Bernanke a afirmat că se așteaptă ca economia să continue să crească și că cea mai mare îngrijorare nu este recesiunea, ci ritmul creșterii, insuficient pentru a oferi oamenilor locuri de muncă. Pe piața mărfurilor, aurul s-a apreciat cu 0,69%, închizând la $1778 per uncie. Tendința pentru metalul prețios rămâne bullish, cât timp își menține nivelul de suport puternic la 1755. Țițeiul s-a apreciat cu 1,04%, închizând la $92,50 per baril. Tendința pentru țiței rămâne bullish, cât timp se tranzacționează peste nivelul de rezistență de $91,05. Euro s-a apreciat față de dolar, deoarece datele economice din Europa și Statele Unite au fost mai bune decât estimările. Final Manufacturing PMI a înregistrat o valoare de 46,1. Perechea euro-dolar rămâne bearish, cât timp se tranzacționează sub nivelul de rezistență de 1,2950 și se estimează că va scădea înspre nivelul de suport de 1,2700, conform Ichimoku. Ultima valoare a euro, 1,2891. Lira sterlină a închis aproape fără modificări față de dolar, după ce Manufacturing PMI a înregistrat o valoare de doar 48,4 față de estimările 49,5. Perechea liră-dolarul american ar putea scădea înspre nivelul de suport de 1,6000, cât timp rata se află sub 1,6200. Astăzi, Nationwide HPMI-MM este estimat la 0,1% și Construction PMI la 50,0. Ultima valoare a lirei sterline, 1,6133. Dolarul canadian s-a apreciat față de dolarul american după neașteptată creștere a producției în Statele Unite. RMPIMM a înregistrat o valoare de 3,4% față de estimările de 1,4%. Tranzacționarea peste nivelul de suport de 0,9780 continuă momentumul negativ pentru dolarul canadian și se estimează că perechea dolarul canadian va crește înspre zona de rezistență de 0,9900. Ultima valoare a dolarului canadian, 0,9816. Asta este tot pentru astăzi. Sunt Ioana Matei și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la UFX Markets.